Copperfield, iluzionism, magie. După câteva săptămâni de antrenament, momentele pe care le veți vedea s-au întâmplat acum câteva ore, aici, în București. Știi ce ai de făcut, da? Începând exact când face vadarea, mai mâinile așa, încep să faci vadarea exact așa cum ți-am spus. Da. O să fie exact de Stai că încep să mă iau emoțiile. O să fie bine, nu? O să fie. Sunt destul de pregătită, tu ai... Eu așa zic. Și tu ai foarte mult curaj. Sunt foarte curajoasă, am fost curajoasă până acum parcă mi-a mai perit puțin din curaj. Să fii foarte atentă când o să ajungi la etajul 1, să știi că mai ai exact 10 secunde. Clădirea va începe să facă explozie. Cade primul etaj. O să cadă puțin mai sus. Încă nu se întâmplă nimic, dar ține minte că cele 10 secunde sunt foarte importante. Păi astea sunt scările? Păi unde sunt scările? Păi În cazul în care facem asta, nu ai atât ai, ca să ajungi. asta e singura variantă. Nu, dar atunci schimbăm planul. Păi trebuie să schimbăm planul. Nu știu, crezi că e riscul mult mai mare? Eu zic că Categoric e... mult mai mare. Suntem aici să facem unul dintre cele mai periculoase numere de evadare din lume. Ar fi bine să mă grăbesc ca să știu cum cobor. Că dacă merg acum încet, nu știu dacă o să pot să am aceeași viteză la coborâre. În cazul în care simți că începe să cadă, sari de la etajul 1. Ok? Sari de la etajul 1, fiindcă nu ai ce să faci. Aproape că aș vrea să renunț numai pentru faptul că nu știu exact cum o să mă descurc. Bun, atunci nu mai facem dacă vrei. Sincer, mi-am dorit tare mult să fac asta. Atunci hai să o facem, fiindcă poți să o faci. Haideți, fuga, avem 2 minute, da? E magia domnului David Copperfield, pentru prima dată făcută în România de un amator, după cum spunea Dan Buchfink, magicianul care a supervizat tot ce s-a întâmplat acolo. Domnule Mircea Arbulescu, acum 3 ore, acum ați fost acolo, acum 3-4 ore? Da, cred că sunt 3 ore, de-abia am avut timp, am fost un lac de apă, abia am avut timp să-mi schimb cămașa, să pun o haină pe mine, să viu aici în această emisiune. E o nebunie, pur și simplu. Blocul acela a explodat, a căzut. O spun, a nu știu câte oară, Copperfield face acest experiment, l-a făcut în America, l-a făcut în Asia, iată, încercăm noi să-l facem în România acum. A ieșit fata? Ați văzut-o pe Celia pe acolo, pe fata aceea? Sper să fi fost. Eu n-am văzut-o când mi-a fost prea frică. Nu, vorbesc foarte serios, nu e de glumit. Ce am văzut e îngrozitor. Am încercat după câteva minute, am trimis în preajma clădirii prăbușite, am trimis câini care caută persoane căzute sub dărâmături. Arătați-mi imaginile.
Suntem siguri că nu se află nimeni acolo, da? Nu, pare rău. Dacă este o persoană vie sau moartă, câinele o să nu o lua. În mod sigur nu este. A dispărut. E aproape imposibil. Nu dau greș. Să iasă de acolo. Eu vă garantez că câinii nu dau greș. Dan Buchfink, l-ați văzut adineauri, el deține secretul domnului Copperfield. Nu e cele acolo, spre bucuria noastră și spre bucuria ei. Suntem în legătură să lăsăm pe Dan Buchfink. A venit magicianul Buchfink. Bună seara, Dan! Magie, am spus, acum câteva minute s-a întâmplat asta, numărul lui Copperfield. Aveți undeva pe ecran imagini. Am luat-o pe Celia, o fată. Voi ne-ați recomandat să nu facem numărul ăsta cu o femeie. Păi eu ți-am spus să nu faci. Așa e. Cei care au dus numărul în România au spus, e bine să fii un bărbat. Și tu ne-ai spus, trebuie neapărat un bărbat. Am riscat cu o femeie. Am legat-o într-o cutie, într-o cușcă, cuie, am bătut cuie, am urcat cutia. La ce etaj era? 2. La etajul 2 al unei clădiri pe care am dărâmat-o. Am dărâmat clădirea. Vedeți acum ce s-a întâmplat. Dan, ce-i cu cușca asta? Hai să vezi, e o surpriză. Nu-mi spui nimic. N-am ce să spun deocamdată, mai să vezi imediat. Copperfield, el l-a inventat, el a născocit toată drăcovenia asta. El și echipa lui, bineînțeles. Se întâmplă în momentul ăsta, se întâmplă peste tot în lume. În Asia, în America, e prima dată în România. La noi în țară sunt arată. E o cușcă goală. E goală, chiar ai posibilitatea să o verifici. Ajută-mă, Iulian, vină puțin. Nimic Am aici. nevoie de tine. E goală, da? Să vedem. Să nu fie o șmecherie. Iulian, nu e nimic sub. Goală. Magie. Copperfield. Viața e o magie. Dan, e rândul tău. Am plecat. Nu e nici în spate. Celia! Uluitor! Nu e nimic în spate, asta vreau să spun adineauri. Priviți în spatele cuștii, nu e nimic. Nu e niciun culoar, niciun tunel, nu e nimic de desubt. Celia! La etajul 2 al unei clădiri. Clădirea s-a dărâmat, Celia. S-a dărâmat clădirea. Vreau să te rog ceva, Gina, pentru că e Dan aici. Am o rugăminte. Uite, atât. Tu cunoști magia asta, iluzionismul. Știu că ai semnat niște contracte. Am văzut acolo așa un dosar întreg. Atât dezvăluie-ne din... Stop. Atât cât spui tu înseamnă 5 ani de muncă. Da. 5 ani de muncă. Magia. Oricum n-aș fi făcut asta, pentru că deja mă simt și eu așa un mic magician Un și magicienii nu dezvăluie